Așa că am și o provocare pentru voi. Dacă vreți să imprim ceva 3D, orice vreți voi, scrieți comentarii și cel mai votat comentariu o să le facem. Sau aveți diferite idei, o să le facem și o să scoatem, nu știu, fața mea, fața cuiva, orice nebunie vreți voi. Apăsați butonul de like ca să facem în continuare aceste challenge-uri. Ca să vă explic exact foarte rapid specificațiile imprimantei, este Ender Creality 3D Pro. Dacă vreți și vă interesează, v-am lăsat un link în descriere de unde am luat-o și este destul de ieftină, mie mi-a ajuns destul de repede în vreo... Vedeți că eu deja aici mi-am făcut treaba cu ea, am făcut foarte mult, o să vă arăt imediat. Aici are un fel de bandă magnetică, ia uitați-o, și asta e magnetizată. Asta, bineînțeles, o venea dezasamblată. Am reușit eu să o asamblez, dar este destul de ușor. Mi-a luat undeva la 2 ore să o asamblez, 2 ore și jumătate, maxim 3 ore, pentru că am mai luat și pauză, mă durea spatele. Haideți să o și aprind, de aici să aprind. Linkul este în descriere, de pe site-ul Banggood. Și e destul de simplu de folosit. Aici pur și simplu bagi un card micro SD, îți pui exact tot ce ai tu nevoie, iar apoi apeși, bam, ne ducem la print from TF, adică cardul nostru, dăm un refresh și aici apare ce am făcut eu. Haideți să vă arăt ce am făcut. Primul lucru pe care l-am făcut este acesta. Este un cățeluș. A durat undeva la 2 ore, parcă undeva la 2 ore a durat să fie făcut ăsta. Următorul pe care l-am făcut este aceasta, o pisică. Este mai mare, vedeți? Este puțin mai mare și detaliile sunt foarte bune. Nu are nicio imperfecțiune pe față, pe spate. Foarte tare este. Și de aici vine partea cea mai interesantă, pentru că am încercat să fac diferite chestii pe care le-am luat eu de pe diferite site-uri. Bineînțeles, puteți să găsiți orice model vreți voi, chiar și chestii utile, nu știu, un cuier, un cârlig, absolut orice. Poți face orice, absolut orice ce trebuie să iei prin casă. Și eu am descărcat ceva ce mă distrează pe mine. Așa că am încercat după aceea să scot o mașină. Și nu orice mașină, ci un Lamborghini. Vedeți că este foarte mic. Poți să selectezi tu exact mărimea pe care vrei să o faci. Dar nu m-am mulțumit cu mărimea asta, așa că am făcut această mărime. Acesta este tot un Lamborghini Huracan, dacă nu mă înșel. Și ia uitați-vă ce bine arată. Detaliile, fața, spatele sunt foarte bune. Mai sunt câteva imperfecțiuni în modul în care stă. De exemplu, a fost printat în felul acesta și tocmai de aia pe partea asta se vede mai așa. Ia uitați-vă și pe față și pe spate și pe dedesubt. Dar îmi place foarte mult cum a ieșit Lamborghini-ul ăsta. Lamborghini-ul cel mic a durat 15 minute să îl facă, iar Lamborghini-ul cel mare a durat 6 ore. Următorul lucru pe care l-am printat este acesta. Ia uitați-vă. Acesta este Deadpool. Cel mai mișto este momentul în care o să le și colorez cu niște acuarele, ca să văd exact. Aici are o imperfecțiune, vedeți? Că depinde acum și cum este modelul. Este Deadpool care ține o bucată de pizza, pistolul lui. Dar e foarte mișto. A ieșit foarte bine și îmi place maxim de tot. Și uitați, cam așa lucrează imprimanta. Vedeți că momentan încă are aceste imperfecțiuni pe aici, dar acestea o să trebuiască să le tai cu o forfecuță sau chiar și cu mâna, dar nu e nicio problemă. O să iasă destul de interesant. Vedeți că lucrează până acum, aici arată exact 8 ore și 42 de minute și este la 87%. Cam așa de mult a durat. Asta este cel mai lung dintre toate. Dar mie îmi place cum arată. 10 ore, cam așa, încă 13%. Îmi place foarte mult precizia pe care o are cu fiecare unghi. Tot așa să vă arăt. Ia uitați. Acesta a durat 13 ore să se facă. Deci gândiți-vă că el a stat exact aici să se facă. O să vă las, bineînțeles, și niște cadre pe fundal să vedeți exact cum a fost făcut și așa mai departe. Ok? Azi trecem la următorul. Următorul pe care l-am făcut a fost acesta. Este o statuie Buddha. Asta i-am făcut-o cadou de ei, pentru că și-a dorit o statuie Buddha. Și uitați-vă ce bine arată. Doar că filamentul nu este alb, filamentul eu l-am negru, doar că l-am vopsit cu spray alb. De aia se vede că
nu e atât de bine făcut, dar oricum se vede foarte bine cum este realizat. S-ar putea să fi făcut în 5 ore, nu mai știu exact cât timp, dar oricum destul de mult timp ea să se facă. Iar acum, piesa de rezistență pe care am făcut-o este încă un personaj de la Marvel care este Iron Man. Ia uitați-vă ce mic l-am făcut aici. Ia uitați. Acesta e. Îmi place foarte mult cum a ieșit. V-am zis, puteți să faceți orice mărime vreți voi. Are o poziție de Spider-Man, dar omul de fier. Haide. Așa. Ia uitați-vă cât de mic este. Asta a durat 20 de minute să se facă. Așa că vreau să vă arăt o chestie foarte, foarte faină. Ia fiți atenți. Oh, da. Ia uitați-vă aici, boșilor. Asta este opera mea de artă. Asta a durat 15 ore să se facă. O să vă las și câteva cadre pe fundal să vedeți cum s-a făcut, dar ăsta este extraordinar de mare. 15 ore a durat. Vai de capul, știți, zilele mele. Ia uitați-vă. Deci, toată este perfectă, nu are nicio imperfecțiune. În momentul în care o să-l colorez, o să fie foarte mișto. Pentru că o să pară mult mai real și îmi place foarte mult cum a ieșit. Mișto rău de tot. Deci, imprimanta asta 3D este una bestială. Ia uitați-vă și pe spate și pe față. Poziția lui îmi place foarte mult. Și uitați ce frumos arată, îmi place maxim. Foarte tare îmi place asta. Și pe spate, ăsta clar o să le colorez și o să le țin mult timp, pentru că îmi place maxim de tot cum a ieșit. Wow! Experimentul ăsta, challenge-ul ăsta mi se pare senzațional. Și ca să vă arăt exact ce am construit, vedeți, mașinuța, cățelul, pisica, Lamborghini, Buddha, Deadpool și Iron Man. Foarte tare, foarte mișto. Acestea sunt cele pe care deja eu le-am creat și cu siguranță o să mai fac. Așa că dacă mai vreți să mai scoatem ceva la imprimanta 3D, scrieți în comentarii și pot să scot orice. Poate o să fac ceva foarte interesant și sper să vă placă. Apăsați butonul de like. Încă o dată, dacă vreți și voi imprimanta asta, aveți linkul în descriere, pentru că într-adevăr merită și chiar te distrezi. Și pe lângă imprimanta trebuie neapărat să vă cumpărați și filament, ca să aveți exact cu ce să scoateți. Vi-l recomand, este foarte bună. Am folosit tot timp de 4-5 zile deja și o să fac, cred că toată ziua merge. E foarte faină, distractivă. Așa că vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari, sărbători fericite, un Paște fericit vă doresc alături de cei și vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari dansatori, cea mai tare trupă și noi ne vedem data viitoare cu mult de pace și iubire. Salutare!